Bună seara, maestre! Suntem în laboratorul de creație al maestrului Ioan Negru, prozator, scriitor și inginer silvic și președintele Comitetul de Scară. Domnule, văd aici că ați citit zilele acestea Giorgio Bassani. N-am citit, domnule, zilele acestea, am citit azi. Astăzi? Ce asta e, care se știe de o săptămână? Zilele acestea. Ființii continui. A apărut în colecția Cotidianul, o colecție extraordinară apărută la acest ziar acum vreo 2-3 ani și care, din păcate, s-a oprit, fără nicio explicație. Este o carte extraordinară pe care și eu aș fi vrut să o scriu. O poveste de dragoste înainte de izbucnirea celui de-al doilea război mondial, între doi tineri evrei și cu tot ce s-a întâmplat cu acest neam în timpul războiului. Păi, făcând abstracție de Giorgio Bassani, de fapt, ați fi vrut să o scrieți dumneavoastră, dar, de fapt, ce ați scris nume în ultima perioadă? Aș fi să o scriu în sensul că e atât de bine scrisă încât mi-a creat o stare de empatie cu personajele respective. În sensul ăsta a spus că aș fi vrut să o scriu eu. Sau aș vrea să scriu și eu la fel. Nici n-am vrut să mă refer la alt... Da. În ultima vreme n-am mai scris nimic decât articole de presă. Acesta este romanul pe care vreau să-l scriu. Îl începusem înainte de a scrie romanul Ăștia. Inițial am crezut că pot să le rup amândouă în același timp. Însă romanul Ăștia m-a captivat atât de mult încât l-am lăsat. Vreți să ne arătați dacă aveți macheta romanului sau ceva, un manuscrisele, să vedem și noi cum ați ajuns la... Grație... Se află undeva în editură, înțeleg, nu? Grație bunăvoinței editorului, am primit coperta. Ați primit un volum, maestre, după câte văd eu. De lucru. Este o machetă de lucru? O machetă de lucru, văd că dumneavoastră sunteți specialist în domeniul ăsta. Da, așa va arăta romanul Ăștia. Și după o pauză absolut necesară, vom începe acest roman, care deocamdată nu i-am pus nume, nu i-am dat titlu. De obicei eu când scriu un roman nu-i știu titlul. Titlul vine mai târziu. Dar aș vrea să vă întreb, romanul Ăștia, din ce inspirat? De unde? Este un roman al colectivizării. În țara asta s-au mai scris romane, sau s-a mai scris despre colectivizare, dar s-au scris tangențial, maxim un capitol, maxim câteva pagini într-un roman cu altă structură. Acest roman este despre colectivizare. Cum începe acțiunea de colectivizare într-un sat și cum se termină. Am citit într-o cronică, într-o critică literară că sunteți numit Marin Preda al Ialomiței. Cum vine chestia asta, maestre? Vă consideră critica, nu dumneavoastră vă considerați. Aici să-mi spuneți dacă ce... Nu știu dacă nu e puțin exagerată această afirmație. Afirmația s-a făcut. S-a făcut și s-a și scris, a rămas scris. Și e scrisă, se află. Literatura lui Rotaru. Da. Dar eu am avut șansa sau neșansa, nu știu cum să-i spun, să mă nasc în același județ. În același județ? Nu asta e problema, după. Păi ați scris după ce a scris el, că putea să scrieți înainte și era invers. Am scris în același timp cu el, dar eu n-am avut șansă. Așa, să o iau până. Deci eu m-am născut în Teleorman și am scris vreo 2 romane despre țărani. Păi țăranii mei nu puteau să vorbească decât ca țăranii lui Preda. Eu n-am avut o contribuție. Nu să vorbească moldovenești, oșenește. Așa e. Deci limbajul seamănă cu limbajul lui Preda.
atmosfera din satul meu e atmosfera din satul lui Preda, toate satele din Telorman sunt la fel. Așa, și acum să vă spun, eu am scris primul roman, Un pumn de iarbă, pe care l-am depus la editura În ce an? în 84, l-am depus la editura Albatros, la maestru Sântimbreanu. Sântimbreanu, da. Pe timpul acela se dădea concurs de debut, dacă vrei să tipărești o carte. Da. Și Așa pe e. mine m-a amânat vreo 3 ani de zile ca în final să-mi spună că acel roman nu se poate tipări din cauza că nu corespunde cu etica și eticitatea socialistă. Că țăranul meu nu era de ăla care scria Trebuia să fie vesel, trebuia ca în să... poezie lui Păunescu. Da. Țăranul meu fura, era iubăreț, era petrecăreț. În sfârșit. Dom'le, nu era compatibil cu etica Da. socialistă promovată de partid, Era un e tip de clar. țăran care dădea lui la imagine. Era țăranul. Ia închipuiți-vă dumneavoastră Da. că dacă eu aș fi reușit să tipăresc acel roman în 84, când o carte avea alt impact asupra criticii, asupra cititor, atunci un roman apărea, prost ar fi fost, să apărea 20-30.000 de exemplare. Acum și Breban, Nicolae Breban, scoate un roman în 500 de exemplare. Da, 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 da. Cum să ajungă la 500 de exemplare ale mele ca să mă ia cineva în seamă? Și acum nu se mai face critică. Fiecare are alte obligații, are alte meniri, fiecare nu se mai trăiește din critică. Și atunci omul caută alte perspective, caută alte variante, alte posibilități. Dar fiindcă e critic, scrie și el de nepoata, scrie și el de fata colegului, scrie și el de amantă, scrie de unul care îi dă o În masă cercul în la... care se învârte. Așa, și... din da, obligație am scrie înțeles. despre ea. Restul ia aminte și sănătate. Totuși... Romanul a apărut, Un pumn de iarbă a apărut în 94, dar n-a avut niciun impact. A avut câteva cronici foarte bune. Dar asta e situația. S-a pierdut în neantul S-a pierdut literaturii în miile astea de române, romane miile de și de romane, cărți care apar de... în fiecare an la tot felul de editori, mai bune sau mai slabe, tot Da. felul de autori. Haideți Mai să bun. pătrundem, dacă aveți manuscrisul de la care ați plecat și dacă aveți să ne dați ceva din laboratorul ăsta al creației, sau nu aveți dispoziție acum, putem să trecem. Poziție, nu știu cât de mult vă interesează pe dumneavoastră. Dacă nu mă interesează pe mine, eu vreau să vă spun că pe mine mă interesează, dar mă interesează Păi a și spune pe ceva ceilalți. dumneavoastră, e ceva, o noțiune vagă, e ceva. foarte largă. Ce anume? Când scriu dimineața, seara, Doamne, cum v-a inspirat? De unde? Că ați scris primul roman, care de fapt, dacă îl luăm la disecat, ar fi cel de mijloc și acum ajunge să îl clasați pe primul loc pe ăsta, în ierarhia, adică nu Deci, ierarhie, de fapt, scriind e romanul cronologie. da, Da, scriind, acum am înțeles întrebarea. Acum Scriind romanul ăștia, mi-a venit o idee. Dom'le, din Un pumn de iarbă și în ăștia, pot să fac o trilogie și din ăsta, la care scriu. Da. Adică ăsta să fie primul volum cu procesul colectivizării. Un pumn de iarbă este ce se întâmplă într-un sat în timpul colectivizării și acest roman va trata ce se întâmplă țăranului? cu țăranul după Revoluția din 89. Formidabil. E o linie continuă. Păstrând aceleași personaje, bineînțeles. Da, păstrând același personaj, o linie continuă Exact. evoluției țăranului în România. Până la moartea sa biologică A țăranului. a țăranului. Păi ce se întâmplă cu moartea biologică a țăranului? Păi țăranul, ca să copieze un distins ministru, va ieși din sistem pe cale naturală. Și nu văd cine ar putea să ia locul. Interesant afirmația distinsului nostru ministru, de altfel trecător în vreme, că afirmațiile sunt afirmații. Dom'le, un ministru Dar e bun să fie... Eu sunt convins rămâne că prin ceea ce țăranul, face într-un interval de timp scurt. vreau să afirm că țăranul român, chiar dacă primul ministru a afirmat lucrul ăsta, eu vă spun că
tot va, nu va dispărea. Rămâne fermierii, va dispărea și satul român. Vor dispărea satele sau vor rămâne niște mici nuclee. Ceea ce a vrut Ceaușescu să facă adunându-le la un loc în blocuri, s-ar putea să facă ei singuri acum, să adune în jurul primăriei, în jurul poliției, dar restul caselor vor fi, nici n-are cine să le mai cumpere. Satul respectiv. Da. O sumbră perspectivă a satului românesc, dar asta poate că previziunea dumneavoastră asta va fi realizată de politicienii viitori ai României. Dacă țăranul nu mai poate să-și cultive pământul de unul singur. El trebuie să înscrie la o asociație. Deci va rămâne șeful de asociație, care nu se merge în șef de asociație, ci fermier. Stați, domnul inginer, că sunt țărani la ora asta care dețin 1 hectar, 2, 3. Păi și nu pot să și le cultive singur. Păi da, dar ăștia, țăranii ăștia, dacă s-ar uni și ar forma mici cooperative pentru ferme legumicole de 6 hectare, pentru ferme zootehnice unde trebuiesc peste 20 de hectare ca să crească 15-20 de animale, ar trebui tot așa să se unească 5-6 fermieri. Da, da, eu știu că doi români dacă se întâlnesc să facă o asociere, a doua zi s-au certat. Le trebuie un șef. Asta e în România. Domnul Păi mă uit, în Germania sunt 6 oameni, formează o cooperativă. Și știți cum merge strașnic. Domnul Cristian, n-au distrus turcii și tătarii cât au distrus ăștia după Revoluție. Au dărâmat grajdurile, au dărâmat, au dezafectat canalele de irigație. Noi le-am stricat. Țăranii, domnule. Țăranii le-au stricat. Țăranii singuri. Împinși de vorbele politicienilor care le-au spus, luați tot că e al vostru. Care au zis că agricultura e pe butuci, exact. Care au zis că industria e un morman de fiare vechi și care acum, dom'le, au tupeu să vină acum, după 20 de ani, să dea lecție ăstora care să-ți bat să iasă din criză. Deci, cum să ne unim noi? Nu. Nemții s-or fi unite 5-6, eu nu știu, n-am fost în Germania, ba da. Dar la noi n-are ce să mai unească. Și totuși, am convingerea că și noi vom ajunge românii să ne unim, să facem mici cooperative. Degeaba... Domnul Cristian, dar stați, eu nu sunt Iosif Boiaș, nici ăla care a murit, domnule, care la ProTV. Eu sunt inginer civil sau scriitor, întrebați-mă, da, hai să lăsăm țărare și am trecut dintr-o latură alta a discuției noastre și am fiindcă nu avem nici informația necesară, nici pregătirea necesară, sunt niște păreri așa. Părerile noastre, da. Pe marginea șanțului. Exact. Atunci să revenim la laborator creativ. Văd aici dosare multe acolo. Ce sunt dosarele alea? Sunt dosare de dosarele mele cadre de sau... cadre. Ce țineți acolo de așa? Dom'le, fiecare bibliograf de la înseamnă dosarul unui roman. Deci în fiecare bibliograf e un roman. Acolo avem câteva bibliografturi. Cu manuscrisul, cu și aici varianta 1, cu varianta 2, cu varianta 3, până când a ajuns la forma finală. Și mai am și colecții de reviste literare și istorice, fiindcă eu sunt un mare amator de istorie. Da. Adică nu le-am împrăștiate prin toată casa, le țin pe categorii. Deci astea sunt dosarele astea. Păi, da, când o să avem timp, o să mai discutăm despre ele. Dar văd că aveți și muzică aici în laboratorul ăsta, aveți un aparat. Nu, văd că nu aveți calculator, nu aveți... Vreți să vă pun un Rachmaninov? N-ar fi rău să, în timpul discuției, să, dacă îl aveți, deja... Nebruiază. N-am calculator. N-am calculator. Așa,
cu calculatorul cum e? Vă e frică de el? Vă e teamă sau ce? Nu mi-e frică, dar la ceea ce fac eu nu-mi trebuie. Eu scriu de mână, bat la mașină și cineva pe urmă mi-l culege la calculator. Când ajunge în editură. Da, Până acolo lucrați în sistemul clasic. exact. Scrisul în manuscris de autor. Manuscris cu pixul. Ia să vedem cum arată un manuscris al maestrului. Asta e O formă intermediară. incipientă în care mi-am scris ideile. Fișe. Acum trebuie să încep să le lucrez. Da, fișe. Dar o pagină de manuscris spre finalizare arată o pagină muncită. Ia arătați-ne un manuscris din ăștia. N-am la îndemână. Nu l-aveți la îndemână. Da. Dom'le, ce se întâmplă? Scrie proză la calculator, direct pe tastatura calculatorului. După mine, e ca și cum ai face dragoste cu prezervativul. Da, așa e. Nu miroase a pix, a cerneală. Nu vreau să cenea. Da. Păi, văd că aveți și o iconiță în... E un cadou făcut de copii. Da. Da. Nu sunt un credincios, dar nu văd ce rău mi-ar face dacă o țin acolo. Păi cum, adică copiii sunt credincioși și dumneavoastră nu sunteți? Sunteți un credincios. Nu trebuie să fie o regulă. Eu nu i-am învățat să duc la Eu- biserică, s-au dus ei singuri. Nici părinții mei nu m-au oprit să mă duc la biserică. Nici nu m-au obligat să mă duc. Deci asta e starea mea naturală. Da, nu trebuie să intrăm. Dar n-am nimic împotriva celor care se duc. Mă deranjează numai cei care devin habornici. Numai cei care devin. Și se întâmplă fenomenul ăsta cu o categorie. Sau nu, ba da, am zis bine, cu o categorie de oameni. Păi, cred că v-am obosit în discuția noastră cu tot felul de întrebări, cu tot felul de discuții. Am luat-o de la... Ce ați vrea să mai abordăm în discuția noastră din întâlnirea asta? Pentru că eu aș avea multe să vă întreb, dar nu știu ce dispoziție aveți. Și ați sesizat că n-aș vrea să vă răspund? Ba, din contră. Nu, am dispoziție, Azi. întrebați-mă. Păi, am văzut că în romanul ăștia, care se află în tipar, apare un personaj, Iliuță. Iliuță, Este băiatul personajului principal, băiatul personajului principal. care va fi și el un personaj printre cele mai proeminente din acest ultim roman. El poate fi comparat cu Moromete, băiatul care Lasă-mă, dom'le, apare cu în... Moromet, tot ce faci în- să leagă la cu Moromet. Dom'le. Nu, ăla era un copil bolnav, era un copil stresat. Nu, ăsta e un copil plin de viață. Da, amândoi erau silitori la școală, asta vreau să spun. Toți românenii erau buni la școală, domnule. Silitori. Da. Uite, domne, Și toți absolvenții teolomeni s-au împrăștiat în toate județele să le mai ridice și pe alea, domnule. Așa ți-a ajuns în Ialovița. Așa, Corect. de-aia am rămas în Ialovița. Ați rămas în Ialovița, da. Da. Păi, categoric, fiecare personaj din roman poate fi o realitate. Nu, nu, Cred că este. nu, vă contrazic ferm aici. Da? Da. Am avut câteva discuții cu niște persoane pe care le cunosc.
O persoană chiar mi-a reproșat, soția unui prieten al meu, și dom'le, ai scris acolo exact ca la noi la Giurgiu. Zic, Doamne, eu n-am fost la Giurgiu. Am trecut o dată întâmplător, dar n-am avut timp să fotografiez ceva. Cum, dom'le, că ai scris exact ca la noi? N-am fost, doamnă, la Giurgiu. Extraordinar, doamne. Nici bună ziua mi-a dat și a plecat. Altul, după ce mi-a citit cartea un consătean, mi-a zis, băi, tu ai avut ceva cu verișoara mea. Ăla era un timp mare, zic, mă, nu mi-o face asta ceva. Zic, n-am, bă, băiatul nimic. Păi cum n-ai, mai? Ai scris domnule, o potriveală, domnule, inventez, domnule. De unde aș putea trage concluzia că ficțiunea bate realitatea? De multe ori. Asta e real. De multe ori. Domnule, vă dau un exemplu. Marcheș a recunoscut că îi rupe foarte multe pagini și le aruncă la coșul de gunoi, fiindcă îi se par că sunt foarte aproape de realitate. El nescriind după baze reale, după niște chestii reale, dar îi se par lui că paginile alea prea seamănă la realitate. Ăștia sunt scriitori mari, dar nu vreau să fac o apropiere cu noi. Noi suntem întâmplători în discuția. Ăștia sunt scriitori mari care știu să arunce la coș. Da, dar pe timpul comuniștilor, nu, realitatea era... Pe timpul comuniștilor să scrie altceva. Câte cărți au mai rămas după timpul comuniștilor? Câte cărți au mai rămas? Deși s-a scris literatură bună, mai ales după 65, când a fost puțin dezgheț. Dar dezghețul s-a ținut până în 71. Când au venit celebrele teze din iulie, după celebra vizită în China și Coreea. Când? Când a zis Marin Preda, și toarășul secretar general, dacă introduce chiar realismul ăla democratic și socialist, eu mă sinucid. Da. Vreau să vă spun o treabă. Ca să vedeți că realitatea copiază ficțiunea. Eu am scris un roman, Molima. Molima era o stare de spirit care concretizată prin arestări masive. Nimeni nu știa de ce te arestează. Toți stingeau lumina seara și stau în dreptul perioadă să vadă mașina poliției oprește în dreptul blocului la ei sau nu oprește. Iar ăștia, ca să intensifice puțin acțiunea de arestare, ăștia fiind într-un stat totalitar, au înființat niște căsuțe ca alea de poștă, în care fiecare avea voie să spună, să demaște pe cineva. Dacă ea aveau dovezi că tu puteai să demași pe cineva și nu le mascai, te duceai tu în locul lui. Și atunci puteai au început să umple. Și au înființat echipe speciale ca să citească toate reclamațiile. Alte echipe mai speciale care să le verifice. Era o nebunie. Ce s-a întâmplat acum? Am auzit că ăștia la guvernare vor să înființeze niște cutii poștale în care să o reclam pe ăla, că nu și-a plătit impozitul, că și-a cumpărat mașină. Păi ca să zicem așa, v-au copiat ideea, dom'le, trebuie să o brevetați. Dom'le, nu, ideea romanului să-mi plătească patentul. Păi eu ce zic? E al meu. Eu ce zic, dar asta trebuie să demonstrați, să brevetați între timp, ca să și puteți să le cereți, și să mai drept de autor. Mi-au furat așa. Da, vedeți cum ficțiunea bate realitatea? Da. Sau cum realitatea copiază ficțiunea? Și una și alta. Da, cam asta. Da. Maestre, să mai bem o gură de cafea. Pauza. Să mai bem o gură de cafea, deși este ora înaintată. Și să vă întreb dacă fumați. Fumez, domnule, dar nu cine știe ce. Fumez la o cafea, fumez la un șpriț, atât. Dar ca să mi se facă poftă o țigară, nu. Deci nu... Cred că mai mult e așa o chestie de molipsitoare. Când vedeți pe unul că fumează. Când fumez o țigară, o savurez. Adică o fumați cu plăcere. Da, exact cum fac toate treburile. Nu fac nimic din obligație, nu fac nimic la comandă. Totul din plăcere. Din plăcere, da.
Asta e esențial pentru un om care își trăiește clipa, să zicem așa. Totul e plăcere. Nu chiar ne trăim clipa, ne și organizăm puțin. Avem și niște perspective, avem și niște programe pe care încercăm să le realizăm. Sigur, dar programele astea le îmbinăm cu plăcere, că atunci rezultatele cred că sunt mai bune. Totdeauna să combină plăcerea, utilul cu plăcerea. Da. Hai să oprim puțin, că... Bag eu chestia asta, nu pot să o bag, a scris femeie. Deci asta rămâne. Deci asta, Gata, mergi, hai. Da? Ne aflăm în laborator de creație al maestrului Ioan Neșu, în camera unde dânsul scrie personajele, scrie, stai că am greșit, ideea că... Vezi că bag negru între ele. Asta este, dacă...
Ne aflăm acasă la Ion Neșu, scriitor și prozator, inginer silvic. Iată în camera de lucru un portret al maestrului pe negativ, în fundal negru și grafica cu alb. De asemenea, în atmosfera de lucru a maestrului se află peisaje cu brazi, trădează meseria, de fapt, a maestrului inginer silvic. În același timp, în panoplia de tablouri se află o serie întreagă de tablouri care aduc în atmosfera de lucru a maestrului muza creației. Nu este o muză a creației în adevăratul sens al cuvântului, o femeie frumoasă, dar aduce atmosfera vieții tumultoase care se întâmplă în romanele maestrului. Iată, aici avem un fragment de plante aduse într-o... Vai! Ediția Odobescu, Festival Național de Literatură, formidabil, avem, o să-l întrebăm, să vedem ce se întâmplă. Uitați, aici avem bănuți. Vă rog frumos, nu faceți dezordine. A venit și maestru, poftiți, maestre, să purtăm o mică discuție legată de ce faceți dumneavoastră la această oră. Văd că vă pregătiți să fumați. V-am enervat cu ceva? Am făcut o cafea. V-am enervat? Nu, am făcut o cafea, spune maestru, și vom savura o cafea alături de o țigară. Maestre, ce e aici? O pipă și tot ce e necesar. Doamne, chiar fumați la pipă sau doar e un... Nu, mai fumez câteodată. Mai fumați câteodată? Doamne, sunteți un adevărat scriitor, dom'le, că scriitor trebuie să fumeze ca să-i vină inspirație, dom'le. Pentru că fumez pipă. E un punct. Premii fonduri europene, proiectul trebuie să aibă 100 de puncte. Trebuie să ia 100 de puncte. Eu am luat până acum un punct. Mergem înainte cu ce văzut dumneavoastră acolo este Stați, maestre, că de fapt ca să obțineți puncte, stați că mă duceți pe piste greșite, ca să obțineți puncte trebuie să vedem ce faceți dumneavoastră aici. Ca să obținem puncte europene. Ce scrieți și aici? Scriu, corectez, iar corectez, iar corectez, iar corectez. Niciodată un text nu e definitiv. Ce înseamnă Niciodată, asta? da. Puteți să ne arătați ce... Poftiți. Am aici prima pagină din romanul ăștia. Adică din romanul ăștia? Da, prima pagină. Prima pagină. Ce înseamnă pentru dumneavoastră prima pagină pentru un roman? Și aici ultima pagină. Formidabil. Deci, tot manuscrisul începe cu prima și cu ultima pagină. Cele două pagini de început ale manuscrisului sunt începutul romanului și frânt. Cele mai importante pagini sunt prima și ultima. De fapt, prima frază și ultima frază sunt cele mai importante în roman. Cum se începe romanul? Din primele fraze, cititorul trebuie să înțeleagă stilul, pulsul, dinamica, limbajul, deci toți parametrii romanului trebuie să arăți din primele rânduri. Sfârșitul, parcă v-am mai spus eu odată. În întâlnirile noastre editoriale, sigur că am mai discutat. Chiar am lucrat ultima dată pe ultima frază împreună. Exact. Trebuie să te ducă cuvântul la următorul roman, trebuie să te ducă cuvântul la viitor. Romanul nu se termină aici. Eu am tratat un segment de viață. Un segment de viață care... Am rugămintea.
Să ne citiți prima frază a romanului. Romanul ăștia începe primăvara să termină toamna. Ăsta e timpul. Mai stai, rugăminte. Prima frază din roman. Focalizați ca să... Ceva îl izbi dintr-o dată, în puterea lui de înțelegere, pe Lache Perianu, când se trezi spre ziua mânat de o nevoie și ieși din casă. Asta e prima frază a începutului de roman. Ceva îl izbi. Ceva îl izbi. Prima frază trebuie să fie șocantă. Eu am și făcut câteva articole pe tema asta, de tehnica romanului. Mi-am dat de începuturi penibile, domne. Șoseaua o coti la stânga, era toamnă, era iarnă, într-un sat din Bărăgan. Ce cu asta? Ca să înțeleg, ați făcut un studiu al tehnicii scrierii unui roman de... Am făcut un studiu comparativ. Comparativ? Da, comparativ. Și aveți articole publicate pe tema Le-am asta? publicat, da. Le-am publicat. Le găsim și pe site-ul dumneavoastră. Site-ul autorului, scriitorului, romancierului Ioan Neșu. Le găsiți. www.ineșu.tk. Este un site modest, gratuit, dar există pentru univers acest site în care dumneavoastră vă publicați începutul publicării. Să vă dau un exemplu de început de roman. Din Marin Preda. Un țăran când ajunge la București, tot țăran caută. Sau în sfârșit de roman, de Eugen Barbu, Groapa. Ce se întâmplă, Grigore? Ce se aude? Crește iarba. Doamne, ce poate fi mai frumos decât asta? Sau, alt sfârșit de roman, ce mai iubit între pământeni? Dacă dragoste nu e, nimic nu e. Uite că și religia, asta o apostolă după Pavel, nu știu ce. Dacă dragoste nu e, nimic nu e. Extraordinar. Asta s-a demonetizat acum. Dacă fotbal nu e, nimic nu e. Dacă silicoane n-ai, nimic nu e. Chestii de așa. Da, dar și începutul romanului ăștia e foarte incitant. Dom'le, asta trebuie să fie și nu să-l păcălești până pe scris. Nu că nu-l păcălești cititor, dar să-l atragi. Îl atragi. Nu-l păcălești, că după aia... Cititorul chiar dacă îl păcălești în primele fraze, în primele pagini, cititorul imediat își dă seama că ești fals. Meritul unui prozator este să nu-l păcălească pe cititor. Da. Și un roman este bun că atunci când cititorul l-a închis, ce bravo, bă. Poate chiar nu zice bravo, dar zice, așa a fost cinstit. Da, așa a știut el să spună. Dar să nu zică, să-și bate joc de mine. Nu pot să cred eu așa ceva, lume, când la pagina cu tare era grasă și la pagina, pe două pagini era slabă. Formidabil. Deci trebuie să țineți cont și de evoluția fiziologică a personajului sau cum? Nu, trebuie să fii consecvent în ceea ce afirmi. Dacă personajul e slab, e slab. Numai dacă suferă vreo transformare biologică, își schimbă. Păi da, depinde și de astea, greșelile astea sunt chestii penibile. Da. Dar haideți să vedem și ultima frază. Ultima frază a... Păi, ultima frază de aici... Că n-am exemplificat. E plină de... Asta care tot timpul a suferit multe transformări datorită faptului că ați vrut să fie o încheiere de continuare, de fapt. Încheierea continuării, cum se spune. Înainte de a să înscrie la colectiv, personajul principal zice: dar nici nu mai știu care e asta, care e cea adevărată pe aici până. Și mă duc până la câmp să mai învăț o dată pogoanele mele și până mă vin și fac și o cerere ca să termin cu bâlciul ăstora. Și pe urmă, dacă ne va da Dumnezeu sănătate, vom trăi să apucăm pământul să revină din nou al nostru. Pământul ăsta. Că aici a fost o întreagă discuție. Lui, da.
Pământul ăsta. Și în volumul pe care îl scriem acum, chiar vom începe cu fraza asta. Și Dumnezeu ținu cu ei și le dă sănătate și ei trăiră să vadă ce se întâmplă pe evenimentele din 89. Deci, ultimul roman în cursul desfășurării Deci, ultima trilogiei frază de aici va începe cu ultima frază de aici. Da, exact. Deci, ultima frază din primul volum Da, va astea fi sunt niște începutul chestii ultimei. de tehnică. Dar, Și dom'le, niște chestii tehnica de asta, bun- asta vreau Și să... niște chestii de bun simț, domnule, adică Da. să aibă o corelație, să lege. Sigur că da. Da, dar mă uit acum în vitrina din spate și văd un melc. Melcul ăla, Toată desfășurarea romanului se desfășoară ca mișcarea unui melc sau ce cu melcul ăla? Ca o spirală? Exact, da. Era să zic că pe ăla am găsit eu cu Marin Preda, când umblam cu caprile pe câmpiile patriei. Putea să spuneți că nu știa. Da. Marin Preda oricum nu mai e, așa că putea să spuneți și lucrul ăsta. Dar de fapt, care e istoria lui? Această fosilă a fost găsită cu ocazia săpăturilor la podul la Cernavodă. Păi ce ați săpat la podul Și de la s-a Cernavodă, mai este? Eu n-am săpat, am săpat prin reprezentanții mei. la ocolul silvic de la Cernavodă. Nu. Un prieten mi l-a dăruit. E interesant că în camera în care dumneavoastră vă desfășurați activitatea se află și o asemenea fosilă, să zicem. Domnule, mai am multe chestii care vă ar fi interesul, dar sunt ținute mai ascunse așa. Mai este, cred că în prezența dumneavoastră și a aparatului și a ochilor iscoditori pe care noi doi îl avem, eu cu aparatul, știți, 4 ochi, așa, o să vă, o diplomă de merit a unui șef. Dumneavoastră sunteți și șef. Nu, am fost. Am fost șef. Și ați primit o diplomă de merit. Exact. Doamne. Din partea colectivului. Care colectiv? Colectivul de oameni ai muncii, pe care îl coordonam eu. Păi în ce an era asta, maestre? Dom'le, nu știu când era. Ca să zicem așa. Era în 2001. În 2001 nu e de mult. Nu e. Acum 9 ani. Da, dacă suntem buni la matematică. Ca să zicem așa. Acum 9 ani. Ca să zicem așa. Acum 9 ani, mi-aduc aminte, nu acum 9 ani, mi-aduc aminte acum câțiva ani când v-am făcut eu prima vizită, cred că aici erați, la locul de muncă de la stațiunea de cercetări. Sau ce era acolo? Silvice Bărăgan. Da. Acolo erați. Acolo, da. Când eu v-am făcut prima vizită la locul de muncă. Vă aduceți aminte? Era un timp. Cum să nu? Am scris în cartea de onoare după ce ați plecat noastră. Azi m-a vizitat domnul director Cristea. Da, domnule. O, să rămână, doamnă. Vai de mine, ne-ați urmat cu a doua cafea formidabilă. Să știți că aveți mare șansă că m-a cunoscut. Nu o șansă. Nu. Să rămână, doamnă, mulțumim foarte mult. Să rămână. Mai oprește-și tu, măi, că... Dar scurt ca asta, o scurt și dumneata să-mi spui, nu, domnule, ăla nu-i de acolo. Povestiți, domnule. Dom'le, seamănă, zici. Hai că o muncim. Când îmi spune, eu nu vă că forțez. să-mi trag sufletul, că dumneata nu-ți dai seama că este ce Eu mai... sunt rău, domnule, eu cum mă apuc de treabă, muncesc 8 ore și până mă opresc. Și până nu mai încep. Gata, m-am oprit și am terminat. Da. Până acum mi-a reproșat mie, acum văd ce dumneavoastră. Băi, tu îți dai seama că voi mă forjează, habar n-am ce pot să numesc. Băi, ți-am dat ție tema, domnului inginer, bă. Nu, poți să faci altceva, ai văzut, Neanicu îi dădea oaia de la început întrebările întrebe. Dă-i-le și răspunde și nu mai... De unde ți le dă, mă, că nu le am, mă, nu le am.
Păi ca să te ajută să nu mai Băi, fești. hai să spun Nu un poți că lucru. faci și infarct. Cel mai mișto, nu, ăsta l-am făcut vineri, nu, acum nu, vineri l-am făcut. Fii atent, cel mai ușor lucru este să-i spui omului ce are de făcut. Mai înțeles? Cum mă întreabă pe mine fiica mea, zice, bă, tată, dar ce trebuie să fac eu acolo? Păi zic, băi, tu ai impresia că asta e cel mai ușor lucru, să-i spui un om, bă, ai de făcut asta, îl dai de acolo, mai, că și tu, că mă nebunești. Tu trebuie să simți ce trebuie să faci. Domnul Chirea, iertați-mă că vă întreb. Da. Eu am ajuns un mic înțelept acolo la Bărăgan. Domnule, eu când m-am dus prima dată, Nu, domne, stai, bă, Stai, dă-i drum, puțin. dă-i drumul. Nu, stai, domne, dă-i drumul, mă. Asta să începi. Asta să începi, că eu că am spus hai că următorul ai lucru. drumul, hai Și că dumneata să zici, nu să-i dai numele, că acum îl încurci. Îți spui tot lucrul ăsta, începi dumneata. Ideea, gata, lasă. bine, da. Mic înțelept acolo. Ei, te rog să spui toate treburile astea. Și pe urmă mă leg eu de. Hai. Când m-am dus la Bărăganul prima dată, eu gândeam în felul meu. Mi-a luat câțiva ani până m-am înțelepțit și eu puțin. Am ajuns un mic înțelept. În ce sens? În sensul că nu le mai ceream oamenilor să-mi răspundă la nivelul pe care îl gândeam eu. Și am început să le cer oamenilor să-mi dea la nivelul la care puteau ei. Și atunci nu mai aveam discuții. Formidabil, asta este o adaptare la mediu. Și rezultatele cum au fost? Rezultatele, armonie și bucurie. Și toată lumea... Da. Deci nu le ceream decât atât că puteau ei să-mi dea. Nu cât aș fi vrut eu să-mi dea. Da, dar cerințele erau atinse cu ceea ce vă... Nu erau atinse, domn. Dar... Le compensam în altfel. Mă implicam eu mai mult. Dar starea de spirit era o stare de spirit bună, creatoare. Toată lumea a lucrat cu plăcere. Asta contează cel mai mult într-un colectiv și văd că ei v-au apreciat Mi-au apreciat, mi-au dat munca o diplomă. dumneavoastră și v-au dat o diplomă. E micuță, dar și e dacă de mai mult. rămâneam acolo, cred că ne dau și vreun premiu. Cum mi-au dat ea de la Călăraș pentru o carte, Zi de toamnă cu cal. Zi de toamnă cu cal este al cătrelea roman. Nu e un roman, e o carte de proză scurtă. Ai proza E scurtă, apărută da. la o mi-aduc editură aminte. Scriptur în Galați și mi s-a oferit la Călăraș de către un juriu condus de maestru Nicolae Breban. Primul În ce special al jurului în 98. 98. Da. Deci acum... Iar chestia asta simbolizează premiul și până cu o diplomă. Dar diploma nu știu cum Care chestia asta, maestre? Adică... Da, ăla e, simbolizează premiul. Să știți că Obiectul ăla, da. obiectul ăsta este o lucrare de artă, Iar florile de acolo... iar florile sunt adunate din ținuturile Bărăganului, pe meleagurile pe care le-ați colindat ca inginer silvic. Nu, e o poveste mai lungă, prefer să trecem peste ea. Opa, o poveste inedită înseamnă că ați cules aceste flori în Când să norase puțin, da. sănoroase. Dacă văd o floare cam albastră, dom'le, sunt și flori albastre, nu? Cicoarea, dar asta nu e cicoare, dar mă rog, se aseamănă. Nu mă pricep la flori. Dom'le, Concursul Național de Literatură Alexandru Dobescu, ediția 10, a 18-a Călăraș, 1998. Dar nu Corect. credeți că... Asta este medalia, Asta e o medalie, da. medalia Concursul. concursului. Și până la urmă numai medaliat al concursului sau aveți o ierarhie în cadrul concursului? Ce s-a întâmplat acolo? Dacă puteți să ne introduceți în atmosfera. S-au dat niște premii și eu am luat concursului. premiul special al jurului. Uaa, premiul special al jurului, formidabil. Pe asta înseamnă că aveți o apreciere deosebită la Călăraș. Extraordinar. Extraordinar. Dom'le, extraordinar, neextraordinar. Înseamnă că, totuși, Alexandru Dobescu, concursul Alexandru Dobescu de la Călăraș, în care maestru Breban, Nu el mi-a dat criticul, premiu. N-am avut onoarea să-l cunosc pe Dobescu. nu, pe Breban.
Breban, da. Păi, El a fost special. doamne, Sau fost, mai primit și alte? da. Da. Aici la Călăraș ați primit un premiu special. Au mai fost și alte premii în activitatea dumneavoastră a creației literare? Dom'le, premiile se luau cu niște criterii foarte ferme, foarte concise și foarte precise. Se dădeau sau se dau, domnul inginer? Se dau, da. Dar și în condițiile astea am mai luat un premiu la Constanța al Uniunii Scriitorilor, filiala Dobrogea, pentru romanul Molima, despre care am mai vorbit. Premiul pentru proză pe anul 2008. Am vorbit noi în discuțiile noastre, dar ca să aducem în discuție romanul Molima, ce a adus nou în... mi-aduc aminte că discutasem că era vorba despre un brevet. Așa, da, n-ați uitat. Și era o stare de spirit într-un stat totalitar când arestările cu motive sau fără motive ajunseseră un fenomen. Se împrăștiau cu viteza unei molime. asta era... Ăsta e romanul. Romanul, ăsta era atmosfera Și se întâmplă romanului. treburile astea până când dictatorul iese din sistem. Vorba... Nu, dar cum se reia chestia asta nu în timpul regimului totalitarist, acum, în democrație, cum? Se reia chestia asta acum? Sub altă formă sau cum? Cu cutiile de scrisori. Cu cutiile de scrisori în care... Atât. Ăsta e românul, dom'le, știe să inventeze, uite... Dar cum, ce cu stenogramele? Nu înțeles eu cu stenogramele. Zi-mă că tu le zici, că eu nu știu. Cutia cu scrisori, o stenogramă. Cutia cu scrisori, ori stenograma. Ori stenograma, ori vezi, domne, că ăla n-a plătit TVA-ul, ăla e prieten cu comisarul șef, ăla e prieten cu comisarul la gardă, ăla e... Verificații pe ăștia. A început o nouă formă de învrăjbire a românului, ca să zic așa. Cu alte cuvinte, cam asta se cheamă, dar e vorba de o metodă de a participa și populația activă la această curățenie. Normal.